Ce credeți despre fotbalul din România? Este super fotbalul. E super. E super? Super. Super, doamna. Să furăm fotbal, ce spuneți? Puțin se fură, puțină mită, puțin... Puțin, dar să faci avere. Avere multă, cu mașini de lux, chestii. Ce zici câți bani? A mea. A mea. Banii? Euro. Ce credeți de fotbal, domnul Vasa, fratele Vasa? Să mitulesc arbitrii, se aranjează meciurile, să facă afaceri cu... Ilegale, droguri, cine știe ce lux. Hai, duce mașini iau, fratele Vasa. Ce mașini de lux. Și ce femei. Ce femei acolo, gagici, de-alea. Gol. De-alea super fine. Cum? Super fine. Super fine. Super fine? Da, super. Și până la urmă care e concluzia? Să furăm fotbal, nu? Să fură foarte mult. Să fură. Aranjează meciuri cu arbitrii, chestii, afaceri. Care e cea mai bună din România? Steaua lui Becali? Steaua cu Gigi Becali. Dar ai văzut câți bani are Becali? Puțin ce ai. Puțin! Că n-am un sfert din averea lui, că n-aș mai sta de la